anticipez că în maxim o lună de zile, maxim o lună de zile, de, și nu pentru că ar fi Pfizer-ul băieții buni, ci pentru că sunt obligați de Merck. Pentru că Merck-ul deja a lansat monopiravirul și deja este pe piața din Marea Britanie. Sunt forțați, repet, de mecanismele pieței. În maxim o lună de zile o să vedeți că o să apară această pilulă și probabil că într-o lună, două luni de zile, probabil că va apărea și la noi, se va răspândi toată Europa acest tratament. Și îndrăznesc aici de față cu domniile voastre să spun că undeva prin martie, aprilie, povestea asta este cam încheiată. Domnul Dufel, spuneți-mi și mie că am și o curiozitate. Am văzut la televizor că cu Polidinul, că se fabrică la noi, că e foarte... Ce efect ar putea avea Polidinul, chestia asta? Polidinul? Domnul Camaroni, cel mai mult mă feresc să emit judecăți proprii atunci când nu știu. Și atunci o să vă spun sincer, nu știu, n-am citit, nu am studiat, nu am informațiile necesare. Eu întotdeauna când am venit, mai ales în emisiunea aici, că am mai făcut, după cum vă aduceți aminte, nu am spus decât lucruri care le-am citit, le-am verificat pe propria piele, apropo de anticorpii monoclonali. Nu mi-e rușine să spun și nu este nicio provocare pentru nimeni. Eu am fost bolnav de două ori și de două ori am fost tratat cu anticorpi monoclonali. Nu din cauza de frondă că nu am vrut să mă vaccinez, așa a fost să fie viața făcută. Ce am știut sigur că funcționează, am venit și am spus aici la dumneavoastră. Ceea ce nu știu, nu spun. Teoria dumneavoastră cum că există o asemănare pe care am citit-o și eu între medicamentul făcut de Pfizer și ivermectină, nu o vom afla foarte repede, probabil, într-o lună jumate, două, și dacă cumva se va adeveri că este așa, să știți că va fi un mare scandal și nimeni nu-i va ierta vreodată, pentru că asta înseamnă că ai lăsat oamenii fără un tratament extrem de eficient, pe care l-ai demonizat. Vă aduceți aminte că la noi despre ivermectină doar s-a băgat în capul populației că e un medicament pentru... cai. Nimeni nu a spus însă că ivermectina, inventatorul ivermectinei, pentru această invenție a luat premiul Nobel și este un medicament făcut pentru oameni, pentru animale. Vom vedea, nu mă pot pronunța pentru că deocamdată pastila aceasta nu s-a făcut publică într-adevăr cum acționează, ați văzut, doar sunt date preliminare. Sper din tot sufletul să nu fie adevărat că are un mecanism identic și că se suprapune cu mecanismele ivermectinei, pentru că atunci... Păi s-a demonstrat asta, domnul doctor. Deci, vă spun ceva. În momentul ăla toți antivaxării, toți conspiraționiștii vor deveni extrem... Atenție, noi nu facem nicio conspirație, ne-am încercat să vorbim între mere, dar ei se vor credibiliza extrem de mult. Pentru că vor spune, și e logic să spun așa, păi de ce nu ne-ați dat ivermectină, că până acum ne-ați spus că e medicament de cai? Da. Nu știu cum este, mă abțin să comentez deocamdată. Singurul lucru pe care noi aici l-am realizat împreună, și este, o spun și eu cu modestie, este că am forțat cumva statul român să aducă tratamente eficiente. E adevărat, nu le-au adus decât în cantități mici, dar au fost forțați în urma acestor emisiuni să aducă aceste medicamente. Înseamnă totuși mii de oameni salvați. Cred că v-ați făcut cumva datoria pe care alți producători de emisiuni și alți ziariști nu au avut curaj să vină să spună lucrurile care dumneavoastră aici și noi le-am spus împreună. Faptul că poate, îndrăznesc să spun, am salvat împreună câteva mii, zeci de mii de oameni cu aceste doze care s-au adus, este un fapt cert și
chiar dacă alții se fac că nu văd și nu vor să confirme, auzi, Lucian, să dai, viața a demonstrat că am avut dreptate. Vă întreb pe toți acum următorul lucru. Mă, de ce totuși în spațiul public și în comunitatea științifică mai ales, vorbesc de medici, de oameni care se pricepe, au făcut facultăți, masterate, doctorate și practică medicina de ani mulți, de ce nu există dezbateri publice pe acest subiect? Adică atunci când, iată, anunță Pfizer-ul la un moment dat că s-ar putea să apară tratamentul. Bă, vrem și noi detalii. Ce e cu tratamentul? Ce conține, mă, pastila aia de la Merck, aia de la Pfizer? Care e diferența între pastila de la Pfizer și cea de la Merck și vaccinul care e dat acum ca fiind soluția salvatoare? Ne mai vaccinăm, mă, cu doza 4 sau așteptăm să iasă pastila asta pe piață? Că e o întrebare. Sau, în cazul unora, să mai vaccinează cu doza 3 și așteaptă să apară pastila? Sau, în cazul unora care nu s-au vaccinat, domnul Turcescu, noi vaccinează? Nu avem, din păcate... Ce nu avem? Corp științific, medical, care să dea răspunsuri proprii. Te contrazic, Lucian Duță, avem Academia de Științe Medicale, care e și stipendiată de Parlamentul României, că au venit la Parlament, atenție, nu are legătură cu Academia Română, Academia de Științe Medicale. Au venit la Parlament să ceară bani de la buget, primesc bani. Băia, ce fac acolo? Dorm în izmene? Avem Academia Română, care are departamentul de medicină. Băi, a scos trei volume, Robert. O să fac, Academia Română a scos deja trei volume, da? pe care le cere Italia și Anglia. Sub îndrumarea profesorului Victor Voicu, farmacolog. O să fac o afirmație acum care s-ar putea să deranjeze pe foarte multă lume, dar nu este o afirmație generală țintită către instituțiile pe care le-a spus dumneavoastră. Pentru că în România noi avem foarte multe forme fără fond. Este o butaforie când vorbim din punct de vedere instituțional în foarte multe domenii. N-aș vrea acum să încep să dau exemple pentru că le știți și le știm cu toții. Și să nu cumva să credem că dacă instituții, cum sunt instituții de forță ale statului român, de exemplu, sunt niște butaforii, cumva în știință sau în medicină lucrurile stau altfel. Nu avem la ora asta un stat care să investească în cercetare, nu avem posibilitatea să ne exprimăm în comunitatea științifică la un nivel în care să avem pretenții că avem idei originale, drept pentru care noi suntem obligați să preluăm informațiile așa cum ni se servesc, din reviste, din studii, este ok, dar nu putem să avem, repet, un punct de vedere propriu științific, în sensul că, de exemplu, exact ce ai întrebat tu, Robert, e bine să facem 2, 3, 5 doze. Asta este exclus pentru că nu avem așa ceva. Nu avem specialiști și nu avem corp științific. A doua chestiune pe care v-aș spune-o este că medicii sunt la ora aceasta și ei speriați de asaltul hoitarilor, i-am numit eu la un moment dat într-o postare, și anume dacă cumva îndrăznești să ai vreo altă sau să spui întrebări, vei fi prigonit pur și simplu la propriu. Nu da, e cazul da, meu, ești pentru anti-vaxxer. Că n-are cine să mă prigonească. Eu am colegi totuși care sunt prieteni de 25 de ani, doar avem contradicții, dar sunt cazuri clare, vizibile, cu medici care dacă au avut ceva de spus în contra la ceea ce spune propaganda oficială a statului, au fost stigmatizați unii dintre ei, unii au și fost dați afară de la locurile de muncă și atunci este normal să adopți poziția unui om care mai bine se abține și își vede de treaba lui și de data asta este, cum spune Tavi Coandră, ești pe cont propriu și să încerce să-și rezolve problemele singur pentru prieteni, așa cum am făcut și eu întotdeauna mi-am ajutat prietenii cu ce am putut.